Bine, vă regăsesc la un nou episod de Minecraft. Într-un final am reușit cum să știu cum să dau, pot să iau și asta. Thanks. Cum să dau keep inventory true. Vedeți, am decât un bloc de cablu la mine. Mă omor. Și mai am în continuu blocul. Asta e cea mai tare fază. Mare, poți să alergi, nu-i neapărat. Că acum avem keep inventory true. Da, dar trebuie să ajungi cumva. S-au băgat mai multe lucruri. Deci acum nu mai mi-e frică, pot să-mi fac și armură chiar. Mai mare, vrei să faci tu armură? Știi că o să dau pe mobi? O să dau pe mob pentru că avem... Stai, mai bine da, o scriu în chat. Ba da, Mari, că avem keep inventory de true și nu-ți pierzi nimic. Te las! Cine zice că nu te las? Slash... Da, F-I... C-U-L-T-I... Nu, normal. Gata. Acum poți să te arunci în voi, Mari, că niciodată nu vei muri. Adică nu-ți pierzi itemele, mamă. Sunt tare bucuros pentru că am reușit. Eu am făcut asta. Acum realizez. Deci îmi fac o cască, o pereche de pantaloni, o pereche de bluză și asta, două de-astea, o de-asta, o de-asta și o de-asta. Hai, vină să-ți iei și tu. Stai, ce îți pui aici jos de tot, frate? Îți las astea acasă, îți las armura acasă. Și te poți arunca în voi, de apropo. Trebuie să fac un chest. Ai lemn la tine? Hai să-mi dai și mie niște lemn. Hai că iau eu. Mai încet, dă mai încet și tu televizor. Bun, acum facem bucăți de lemn, două. Fac un chest, încă un chest și chestul ăla, acesta îl pun fix aici. Da, uitați. Îți pun armura fix în chest. Mamă, ce fericit sunt că mi-am făcut creep inventory. Stai să-mi fac și eu. 1, 2, 3, îmi fac și eu târnăcop. Celălalt m-am aruncat în voi cu el. N-a știu că am avut atunci keep inventory. Ai și eu un copac mare, te superi? Adică încerc să iau saplinguri să mai plantez. Gata, nu mai interesează saplinguri decât unul mai interesa. Și acum să-mi fac fix și eu un târnăcop, să mergem să facem și noi drumul. Că de când m-am ținut cu promisiunea că le fac și lor drumul mare. Punem astea în chest că eu să nu le arunc, să am un bug de la de inventory. Că pot să fac chestia asta, pot să mă arunc, nu mai am teamă. Marie, n-ai reparat drumul ăsta? Asta e că eu mă duceam, zici că mă duc... Stai mă, că am și acolo mina, de ăla. Tu fă drumul ăsta care merge spre a doua insulă de 3, că eu îl fac pe ăla. Dacă vrei tu. Vrei? O, ce mișto arată. Ai pierdut un item? Vezi? E bun keep inventory. Eu n-am pat, deci. Mă întorc imediat.
Ia vezi, avem lână în chest. 3. 2, 3. Fac și eu imediat un pat, nu-ți fă grei. Știi că trebuiască să ne facem altfel de casă? Mamă, nu mai am loc în pat aici. Gata. Te-ai pus și tu? Ești în pat? Hai, neață. Mi-era frică de mobi, că am pus-o pe normal și după mi-a dat seama. Hai că repar eu pe ăsta, du-te, fă acolo. Marie, du-te că repar eu. Pe bune? Păi de ce nu mi-ai zis? Vreau și eu să mă duc să văd ce-i pe insula aia. Păi de ce n-ai rămas pe insula aia? Hai că te aștept. Trebuie să scot aici. Aici, Mari, vreau eu să-mi fac bază. Uite aici. Nu vezi ce mișto arată? Mamă, cât de departe ai făcut, frate. Stai să mai fac și aici câtva. Cât am timp. Scuză-mă. Scuză-mă. Te-ai băgat în fața mea și am vrut. Stai, poate pot să... Nu cred că pot să-ți dau TP, ba da. Slash T. Scrie teleport Alex, cum a scris eu în chat. Scrie fix așa. Scrie? Nu mai scrie. Am picat și un doit. T L E O R T S T A, nu mă lasă. A, păi nici tu nu ești departe rău. Nu, merg pe shift. Trebuie să fac eu drumul de 2. Tu du-te acolo și vezi ce e acolo, că fac eu drumul de 2. Acum suntem la minat. Cred că o să salvez pe filmare. Nu uit. Să Marii să-mi aduce aminte să salvez. Da? O am pe Marie aici și mi-aduce aminte să salvez. Ia zi, ce-i pe insula aia? Marie? Stai, poate mai pot să-mi dau. T L E P O R T S T E V E N. Nu te găsește, pe bune? Acum fac rost de asta pentru a termina drumul, știți și voi. Care zic că îl termin, dar nu prea cred. Dacă îl termin pe ăla, să vii și la mine. Opa. Bă, ți l-am încărcat. Nu cred că vă juca.
Mai las-o, Mari. Aici nu suntem ca acasă, deci nu putem țipa când dau eu de un creeper. De fapt, chiar nu mi-ajunge. Mai... Cabel. Hai că fac eu aici. Hai bine, chiar nu ți ajunge? A, păi dacă o faci de două, frate. Hai că mai fac și eu. Da, cine vorbește? Eu, care fac și eu tot de două. Nu mai vreau să mă duc până aici. De fapt e că ne avem keep inventory true. Înainte nu puteai, dar acum mai fain rău. Ce ziceți voi? Credeți că mi-ajunge asta până acolo? Eu sincer zic că nu. Dar nu merită să... Știți mina aia care am făcut-o? Știi ce am realizat? M-a dat pe difficulty, da? Ați văzut și voi. Am pus toarți în ea. Ce e acolo? Am văzut. Poți să le iei și să te arunci înapoi pe drum. Da, poți să le iei. Că ajungi foarte repede acasă. Stai că vin și eu. Stai că vin și eu. Ce mișto! Ma, poți să intri în casa aia dacă vrei. Ți-o dau ție. Na. Tu. Știi că ai uitat să-ți iei patul? Bine, ok. Dacă mor, voi întârzia mai mult. Mai fă și tu, acoperă drumul ăla. Du-te înapoi și ia cabel și acoperă drumul. Și te arunci în void. Opa. Asta va fi episodul 7. Chiar acum începem în forță cu chiar tare. Nu, mai continuăm, Maricei. Va urma episodul 8. Și da, nu ezitați să apăsați butonul de like și să vă abonați la canalul meu. Poate să-și facă și ea un canal. O să filmăm amândoi. Mai stăm puțin, măcar să ajung și eu acolo. Te-ai ofticat sau ce? Mai stai puțin. Ți s-a descărcat de tot? Cred că am găsit cum să faci... Știi că sunt copaci lângă tine, man? Da, hai că-ți iau. Decât dacă faci drumul, vii cu și faci drumul. De două, ca să ajung și eu. Le-am prelucrat sau întregul? Mari,
Prelucrat sau întreg? Aduc și eu. Fac acolo rost de fier, nu fier. Da, și știi că ai tot unul înapoi la tine. Că am dat keep inventory true, nu te uit. De ce? Bine, ți-aduc lemn, hai. Dar de ce ai ieșit? Unde te duci? A, da, ia. Nu ți încarcăm? Nu ți încarcăm? Mari. Du-te după vii și te joci. Stai puțin. Să mă duc și eu să văd ce e acolo și mă vin și eu. Haideți. Taci. Auziți pe Mari, poate a făcut ceva fain acolo, auziți. Chiar a făcut. Să nu uităm bine că mi-am adus aminte să salvăm mai mari răbdare să vin și eu. Să văd întâi ce-i pe insula asta și după. Uite un pat. Nu-i pat ăla, e Nicoval. Nu, Mari, mai stau. Să văd ce-i pe insula asta. Cum e în casă? Wow! Vrei să pui pe jos podea? De lemn? Da, aveai nevoie de lemn? Hai că spun eu. Sper să se potrivească lemnul. Tot e bun. Era zi de la pe jos gol. Stai puțin mare să-l pun și pe YouTube și după. V-am lăsat acest videoclip aici și ne vedem data viitoare, pa, pa!